Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Îmi cer scuze că aseară nu am vorbit despre continuare, cum Dumnezeu m-a scos de acea perioadă grea despre care am povestit, când între mine și cuvântul lui Dumnezeu era efectiv o forță a întunericului care mă împiedica să o mai deschid și să o mai citesc. Așa că o voi face în această dimineață, scurt, nu vreau să fiu lung, și apoi voi citi un text pentru a, termina, deși subiectul despre cuvântul lui Dumnezeu cred că nu se poate termina, dar pentru a termina și săptămâna viitoare, cu ajutorul lui Dumnezeu, să continuăm cu Cartea Esterei. Modul cum Dumnezeu a răsturnat această, să zic, barieră invizibilă sau a alungat acea influență a fost, m-am dus să vorbesc cu un frate din biserică atunci, care era, să zic, responsabilul grupului, așa era numit, grupul de rugăciune a bisericii, cum ar veni. Erau niște frați, vreo 15-17 frați și câteva surori care se întâlneau și se rugau pentru pastor, pentru biserică, pentru nevoile. Și am vorbit cu el, știam că aveam nevoie să de ajutorul unul mai mare în credință și în experiență, și am vorbit cu el și răspunsul lui a fost: vino, roagă-te cu noi. De fapt, mi-a pus o întrebare, zic, de ce crezi că s-a întâmplat? Și apoi mi-a zis, vino și roagă-te cu noi, și dacă continuă, voi ști ce o să fac. Adică dacă continuă această problemă, această opresiune care o trăiam, nu o să uit niciodată cuvintele respective. Vino, roagă-te cu noi. Și dacă continuă, voi ști ce o să fac. Vom vedea ce vom face. Deci, dar eu, în perioada respectivă, cât de cât am încercat. Îți dai seama că am încercat să mă rog. Să zic, Doamne, ce se întâmplă cu mine? Doamne, scapă-mă, Doamne, nu știu ce, rugăciuni de disperare, dar totul nimic, niciun rezultat. Și atunci te întâlnești un om care zice, vino, roagă-te cu noi. Asta era duminica. Deci, nu, era în timpul săptămânii, era o întâlnire miercuri sau joi din timpul săptămânii, și deci m-a invitat să mă duc să mă rog cu ei. Ei se rugau de obicei duminica după amiază. Aveam doar întâlnire dimineața la biserică, adică program de biserică de duminică, doar dimineața, iar după amiază ei se întâlneau de la 4 până la ora 8 și se rugau. Având în vedere că eram în situația în care eram, efectiv nu puteam să mă rog în mod normal, decât rugăciuni de genul, Doamne, ce e cu mine, Doamne, ajută-mă, Doamne, scapă-mă. Dar nu mai aveam ritmul normal de rugăciune, ca să nu mai zic că nu mai citeam Scriptura. Invitația lui mi s-a părut destul de contradictorie, în sensul că ziceam, pentru că eu m-am dus la el cu gândul ăsta. De fapt, chiar i-am făcut această cerere. I-am zis, te rog, poți să te rogi pentru mine. Ți s-a întâmplat să fii în situație unde simt că ai nevoie de... Deci, asta de fapt îi cerusem, roagă-te pentru mine. Și el nu s-a rugat. A zis, nu, vino să te rogi cu noi și
să văd dacă o să continue asta. Foarte înțelept omul. Pe loc m-am supărat. Asta am uitat să zic. Am zis, cum de nu se roagă pentru mine? Nu știu ce. Pentru că pentru mine asta era logic, că trebuia să se roage pentru mine. Și de multe ori asta se întâmplă când interacționăm cu cineva care este la un alt nivel. La nivelul meu, era păcat mare ce a făcut el. Cum un frate în credință vine, e în probleme, îți spune probleme, lui zice, roagă-te și tu nu te rogi pentru el. La nivelul meu, ce a făcut nu era bine. Însă, era cel mai bun lucru ce a făcut el. Când el a zis, vino și roagă-te cu noi, am zis, dar tocmai problema este că nu pot să mă rog, așa că roagă-te pentru mine. Nu pot să citesc Scriptura. Și am avut o bătălie mare până duminică. Am mers la biserică dimineață, iar după amiază mă întrebam, mă duc? Nu mă duc? Era o mare bătălie. Dar la un moment dat am hotărât să mă duc. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru acea zi, că am hotărât să mă duc acolo. Vezi, eu aveam o problemă și ziceam lui Domnului, scapă-mă, dar de ce mă lași în starea asta doar că știi că te caut din toată inima? Cum poate unii dintre și voi ați avut momente unde se întâmpla ceva, o luptă și de-a spui, dar Doamne, de ce se întâmplă? Scapă-mă, intervine, fac ceva. Dumnezeu vrea să mă scape, dar în modul lui. Și modul lui să mă scape de problema asta era să mă introducă la o nouă dimensiune de rugăciune. Însă, ca să fie introdus la această nouă dimensiune de rugăciune, trebuia să întâlnesc, trebuia să mă duc în mijlocul celor care deja erau la acest alt nivel de rugăciune. M-am dus, m-am întâlnit cu ei. Când am ajuns, acest frate a zis, doar, vă prezint el, e frate Glenn, a venit să se roage cu noi. N-a zis nimic de problema mea. Nu a zis, uite, are o presiune demonică, uite, pățește așa, vede așa, nu știu ce. N-a zis nimic. A zis, a venit să se roage cu noi. Adică să participe la întâlnirea lor. Și am început să se roage. Nu să intru în detaliile. Unii dintre voi ați mai auzit oricum marturia aceasta. Dar n-am mai văzut oameni care se rugau cum se rugau ei. Și au trecut acele 4 ore. Și bineînțeles, în acele 4 ore, Dumnezeu mi-a vorbit în sensul că am înțeles foarte clar că eu mergeam acolo pentru ajutor, dar am înțeles că de fapt trebuia acum să fac parte din acel grup. M-am întors acasă și când m-am întors acasă, primul lucru am zis că eu să deschid Biblia, să văd dacă mi se mai oprește respirația. Când am deschis-o, puteam să respir liniștit și știam că eram liber. Dumnezeu a răsturnat, puterea rugăciunii a răsturnat acel zid invizibil, dar nu orice rugăciune. Că ți-am zis și eu, tu crezi când ești în criză, doar te rogi lui Dumnezeu, cer ajutor, nu se întâmplă nimic. Ar trebui doar să fii în mijlocul unor oameni pentru 4 ore și a fost de ajuns. Să mă rog cu ei. Ei nu s-au rugat pentru mine. Dar atmosfera care era acolo când ei se rugau, orice ar fi fost acea influență, nu a suportat. Trebuia să fie alungat. Acest soi nu iese decât prin rugăciune. Dar nu rugăciunile care le faceam eu. Rugăciunile care le-am experimentat cu ei.
și s-a răsturnat zidul sau a plecat acea opresiune. Deci, ok, am putut să te împărtășesc scurt cum dacă nu am putut să fac aseară, vreau să mai citesc un text și voi. Biblia spune în Fapte cum putem să ne apropiem practic de cuvântul lui Dumnezeu. O să mai împărtășesc un aspect și să închei, o să fie scurt. În Faptele Apostolilor, capitolul 6, versetul 4, când se pune problema să se aleagă, unii să aibă grijă că resursele să fie împărțite corect, ca să zic așa mai scurt, apostol spun, pot să citesc chiar versetul 3, de aceea, fraților, alegeți dintre voi 7 bărbați, vorbiți de bine, plini de Duhul Sfânt și de înțelepciune, pe care îi vom pune la slujba aceasta. Iar noi vom stărui necurmat în rugăciune și în propovăduirea cuvântului. E interesant că apostolul nu zic, dar noi o să continuăm să ne ocupăm mai departe de predicat, de propovăduirea cuvântului, de a evangeliza. E interesant că ei nu încep cu asta. Ei încep cu rugăciune. Zice, noi o să ne concentrăm, noi o să petrecem timp sau mai mult timp, zic alte versiuni. Vom petrece mai mult timp, vom da tot timpul la rugăciune și la propovăduirea cuvântului. Un mod practic de a se apropia de cuvântul lui Dumnezeu este tocmai asta. Să ai mereu un moment unde te rogi înainte să citești Scriptura. Te rogi. Și când deschizi Biblia, inima ta e deja pregătită de rugăciune care ai avut. Și e cu totul altceva decât doar să iau Biblia să o deschid, să zic, ok, hai să-mi fac targetul de câte capitole vreau să citesc. Și altceva când m-am rugat, am vorbit cu Dumnezeu, inima mai e pregătită și apoi zic, ok, acum știu că Dumnezeu are ceva pentru mine. Și când deschid Scriptura, încep să citesc, dar deja am această atitudine unde aștept să primesc ceva de la El. Asta e un mod foarte practic de a se apropia de cuvântul lui Dumnezeu. Dispoziția inimii necesară, creată de rugăciune. Avem nevoie de rugăciune pentru a se apropia de cuvântul lui Dumnezeu. O să mă opresc aici, azi dimineață, să spun Dumnezeu te binecuvinteze, să un weekend binecuvântat de El și cu ajutorul lui Dumnezeu, săptămâna viitoare, o să continuăm cu cartea Esterei. Dumnezeu să te binecuvinteze. Tată, mulțumesc pentru această zi, mulțumesc pentru această săptămână. Mă rog pentru fratele meu, pentru sora mea, pentru mine, să ne ajut să ne apropiem mai mult de cuvântul Tău și chiar și atunci când sunt ziduri invizibile între noi și cuvântul Tău, să alergăm la rugăciune, să alergăm poate la frați mai mari în credință decât noi, ca să nu există un zid, o forță, o putere care pune o distanță între noi și cuvânt. Și prin rugăciune ajută-ne să ne apropiem mai mult de cuvânt în numele lui Iisus. Amin.